Salutare, salutare, salutare! Bine ați venit la un nou episod! Cu Trusca, de această dată jucăm Brawl Stars. Bună ziua! Jucăm Brawl Stars cu Trusca pentru că și ea în sfârșit și-a instalat iar Brawl Stars-ul. Chiar dacă are 40 de trofee. Nu a putut să-și mai recupereze contul vechi, dar joacă bine Brawl Stars, să vedem. Opa! Un nou meci. Tu ai văzut că am mai jucat Brawl Stars în episoade, nu e primul episod de Brawl. Ok, te ajut aici, stau cu tine. Capuncele. Sper să o auziți pe Trusca. Să-mi dau sonorul mai încet. Da, și eu sper să o auziți. Pe Trusca. Tocmai ai vorbit de tine la persoana a Mama, treia. 4 viață, la revedere. Scuze că nu am Ma! putut ajuta. Aha, eram foarte aproape să omor pe Penny. Where is those? Știi că poți să iei un skin gratis pe Barley Ui, pas. dacă te conectezi pe Supercell ID. Mamă, că sunt aici. Hai să vedem cât putem rezista. Vezi că ai dat unul acolo. M-am spart timpanul, Hai, dar viața pentru mea, filmare. atunci. Asta fac pentru du-te filmare. Ca să te Du-te în auzi. dreapta, du-te în dreapta. Așa. Știu și eu, am 11.000 de trofee. Atunci de ce pierdeai pe locul 4? Păi dacă joc cu alții de 11.000 de trofee... Cine e ăsta? Mă, ce skin, nici nu mi-mi dau seama cine mai e ăla. Mr. P? Nu știu. Cred că Mr. P e. Poate mă ajuți. Sau te ajut singur. Eu, uite pe Barley-ul ăla. Du-te și el acolo, săracul. Cred că e un Poco, habar n-am. Încă sunt 5 echipe, ai grijă. Adică acum sunt 4, ce-i drept. Sau un Brawler, nu știu. Nebune. Aoleo, ce ăla? Mamă, sper să-i atace pe ceilalți ca să intrăm în showdown. Eu ce-l omor pe ăla, Sarper. Ah, Bravo! du-te și dai. Oh. Ce ai vrut să-i dau când săreau toți? Mă rog, locul 3 copii. Eu am luat 0 trofee, după cum vedeți, Eu am pentru luat că 4 trofee. Stai să-mi schimb persoanele. eu rămân deocamdată cu el primul, pentru că eu sunt ca el primul, dar fără mușchi. Opa. Cineva mi-a dat follow pe Insta. Și poți să le spui câți urmăritori ai. Am 400 Bravo. și ceva. Am făcut el 400. Și tu ai vreo 70 ceva. Da, pe contul mare am 190, pe contul mic 70. Bă, ce chestia aia, lol? Asta este Sprout. Zici că eu... Nici nu pot să-i spun ce e, că nu înțeleg ce e. Eu, ce faci, mă, te iei de partenerul meu? N-ai voie, nu-ți permiți. Hai mai pe mijloc, de fapt. Hai că am și eu ultimata. Eu, ce facem, mă, moșnegilor? Eu... Tu mă atași pe mine? Na. Oh, tu o atași pe ea? Tu-ți permiți, mă? Că e Ia, clar hai cine să- câștigă. Vezi ce faci. Ok, șmechereala noastră nu a mers foarte mult, dar a mers. Nu, mai bine fugi. Uite, mă, ce-și permit ăștia. Stai, mă, că mă duc peste ei. Uite, ce faci, mă? Ce faci? Ia. De fapt, stai că mă duc. Aoleu, Dynamite. Nu. Vezi cât de omor pe Dynamite. aici. Am crezut că Opa. nu mă atinge, dar locul 2 e unul bun. Da, exact. 7 trofee. Opa, rank 4. Mamă, ce upgrade. Stai puțin. Eu am rank 21.
Așa, îl mai iau pe Jessie, te rog. Haide, Să o iau pe Jessie? iau pe Jessie. Iau pe Jessie. Voiam să o iau pe Penny, da? Hai că o iau pe Jessie. Am pe Jessie de best. The best. Știu să joc cu ea atât de bine. Trebuie să faci 500 de trofee ca să o iei pe Jessie. Of. Nu fac așa ceva. Eu, ce faci, mă fugi așa de... Tu o tași partenera mea? Da, își permit ăștia. Și-au permis. Of. Le-am permis și noi, că au fost și ei un pic mai așa, Ok, da. știi ce? Jucăm acum, nu mai joacă nimeni unul pentru altul, ok? Tu te duci într-un loc și eu în altul. Nu de alta, ca să nu mai pierdem, știi? Mhm. Trebuie să luăm cât mai multe chesturi. Ah, nu poate ricoșa? Ba da. Tu ia-l pe ăla, eu mă bag cu coltul lică. Uite mă, ăsta își permite să dea în noi. Îmi place că îmi furi bună. Eu, ce furi nebună, ia asta, du-te. Așa, hai, ia. Nu că vine capul ăsta. Ah, Nu știu, zici că e cățelul lui Madame. cățelele Madame Mister. Madame Mister. Ok, hai, du-te acolo, ce faci? Ajută-ți robotul. Ajută-ți copilul să crească mare. Mhm. Mi-ajut câinele. Eu Nu cred. Acum fugi. Ce să zic? Scuză-mă. Opa, upgrade, du-te peste aici, ce faci? Da, păi acum și-au crescut viața. Mamă! Yeah! L-am bătut pe ăla. Nu i-a plăcut maioneza. E Spike. Nu, du-te, că pare 8 power. Eu am 7. Observ. Mă, și întors. Ah! Dacă mai rezistam 2 secunde. Da. La mine e 0. Trebuie să mai omor 2 oameni și... Ia stai, o iau pe Nita. Nu! Am dat pe trai. Nu trebuie să dai pe trai. Exact asta ziceam și eu. Stai puțin. Salutare, oameni buni, și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi nu pot să-mi găsesc caracter, ok? Eu iau pe cine iau? Iau pe tot pe Jessie. Jessie. Salutare, oameni buni, și bine v-am regăsit la un nou episod. Telefonul meu este mai cald decât corpul uman. Zici că ar fi soare. Nu chiar. Ăla are vreo... Cât are, mă? Câte crate are? O grămadă. O grămadă? Cred că vreo 500. Hai, mă, ajută-mă și pe mine. Nu fi chitră. Hai după el. Ce faci, mă? Unde te duci? Nu ți-ai făcut temele? Dar chiar nu ți-ai făcut temele? Vezi că te cheamă profesorul. What? Și tu te joci Brawl. Și nu știi să te joci. În primul rând, de fapt, chiar nu știi să te joci. Omoară. Da. Mamă, cine se pune cu noi? Uite, mă, ce fac eu acolo. Ia, ce fac? Mi-a omorât copilul, bă, mi-a omorât ursulețul. Las că celălalt copil al meu să rămână în viață acolo. Nu, hai să-l ajutăm să rămână în viață, ce zici? Mhm. Stai și tu cu el aici. Să crească. Sau pe undeva. Mai dai un hit lui Penny. Las că-i de ăsta. Vezi că stai acolo. Uite, vină încoa. Vină. Aoleu, Leonu! Ia punctele. Fugi, dă ursul. Dacă Dă mai- ursuliețul. Vezi, mă, ce făceam, mă, fără mine, mă, ce făceam, mă, păr. Așa. Nu ți-am lăsat nimic. De ce? Hai drept.
Nu ți-am lăsat nimic. N-ai nici tu drept. Hai să o Hai. lăsăm. Nu, că nu moare. Noi trebuie să o omorâm. Ce sadic a sunat asta. Uite mă ce copii avem aici. Unde vă duceți, doamne? Au plecat. Că te-ai prins noi. Mamă, și am făcut misiune. I-am făcut rankul 3. Wow. Și am Da, făcut par fi tare 4 să la faci Brawl. pe mine. Oh, 10 gemuri. Bine. Ce update? S-a făcut un update cu Brawl Pass, după cum Deja vedeți. 60 Cel de mai trofei. tare update de Brawl Stars de până acum. Deci am 60 de trofei, copii. Uite că deja a făcut și ea 60 de trofeuțe. Dar nu mai pe mine aici nu fi. Auzi, tu abia aștept să faci 150 de trofee să joci la Brawl Ball. Nu prea apasă, dar ok. Îmi place să fac timpul pe jocul ăsta. Mamă, e Rico, ricoșet, ricoșează. Nu! Ah! Ai murit și mai bine. Dar măcar a omorât cățeaua mea, l-a omorât pe ricoșet ăla. A, 28%. Oh, și nu ți s-a închis telefonul, minune. Hai! Asta mă așteptam și eu. Nu, asta nu mă așteptam. Stai că îl primesc pe col. Ah, bravo. De ce durează așa de mult? Am înțeles. Poți să-l iei pe col, că e bun. Stai că mi-a pus telefon. Ce videoclip interesant. Și ce mai faceți, copii? Cum a fost la școală? La școala online. Nu, la școală. Cum a fost la școală? Ce școală online? Ce e aia școală online? A fost la școală. Dar m-a ajuns și pe mine din plin. Aș vrea. Uite mă, Ce face crau ăsta? Aolo, ce e aia, aolo? E Ems. Uite ce fuge. Au fugit zgâtia. Gata, am omorât-o, că doar nu se pune cu noi. Aha. L-aș fi omorât, dar n-aveam prea multă viață. M-a cam scurs. Filmăm de 12 minute. Nu cu mă. Am ajută-mă să-l bat pe ăsta, care nu este. Unde te duci? De ce pleci fără mine? Oh, nebunule, ce faci? Te-ai băgat peste mine? Haide, du-te, bagă, bate-l așa. Așa. Auzi, bagă. Bagă. Chiar îmi place videoclipul ăsta. Du-te maioneză. Ai mâncat maioneză? Aolo, nu am omorât pe ăla, mamă, ce ciuga mie. Să intri și tu pe clanul meu după ce terminăm meciul ăsta. De-ar fi clan battle pe Brawl Stars. Nu cred că există așa ceva și nici nu vreau, mersi. Vezi că o să mor. Mulțumesc. Decât dacă nu-i faci să se lupte între ei, știi, o strategie. Da. N-a mai fost nevoie. Dar am pierdut. Hai să iau pe alt brawler. Hai că schimb și eu caracterul oricum. Hai că-l iau pe iau ăsta. Eu pe World. Bine, Pe Bo. l-am auzit și eu. Bă, dar înainte când jucam pe bune, chiar aveam mare noroc la brawleri. Eu nu prea am. Poate mă ajuți. Hai la alea două. Uite, vrei să vezi ce am? Ce ai, mă? Poți să-ți faci ultimată dacă stai aici. Mă, tare. Dar poate vii cu mine? Dacă ar veni după mine... Ai Hai venit să și mai tu după stau mine. un pic.
Gata. Ajută-mă. Ajută-te. Du-te în stânga, du-te în stânga. Știu și eu ce să fac. Uite, aproape l-am omorât pe ăla. Aproape. Zici că sângerul ăla negru. Ăla negru, auzi? Eu vreau să-i ademenesc aici, ca să poată să vină pe aici. Nu, nu, du-te în tufiș. Showdown. Mamă! Hai! Aolo, ce faci, Nică? Bravo! Mai era un pic și rămureai. Da. Locul 2, e bun și ăsta. Zic. Cu capa zic. Zici? Ia să vedem pe cine mai avem obiectiv. Dacă am primit Obiectiv. ceva Brawl Stars. Am primit 10 diamante de alea. Trebuie să completez level în boss fight. Trebuie să câștig 6 meciuri cu Bibi. Bine, câștigă Trebuie 6 meciuri cu Baby. Cu Baby. Baby. Haide. Haide. Arată puțin la Chinese, dacă mă întreb pe mine. Arată cum? Arată puțin la Chinese, dacă mă întreb pe mine. Fugiți de aici. Mor. Deja am murit. Hai mă, că abia am început meciul și deja m-ai lăsat. M-ai părăsit. Hai, uite că-ți de treabă, te las, îți las și ție, las. Oh, nu! Scuze, nu ți-am lăsat nimic. Hai, sar pe el, sar pe animal. Mor. Hai, că ai sărit? N-a mers. Observ. Păi mai jucăm un meci sau mai Știi ce? Hai să facem larg. Poate mai filmez bine. de 17 minute? Hai să facem live. Păi deja 17 minute le-am pierdut din viața mea, deci... Hai să mai jucăm 2 meciuri cu Poco. Ok, you make me un poco loco. Hey, made me un Poco Loco, l-am luat pe Poco. Pongo, Poco. Semnă un pic. Mhm. Ping Pongo. Nu ți-aș fi spus să te duci pe el, dar te-ai dus. Haide. Aha, l-am omorât. Hai că-ți de treabă și ție dau punctele. Ok. Stai, nu te duc. Mă duc. Ca să primesc. Știi? Așa, haideți să ne facem siguri că o să câștigăm copii. Poate să fie și adulți, nu numai copii. Pui pas. Ah! Să fie. Bine! Hai. Up. Poți să-mi lași și mie unul? Ți-am lăsat chiar 2. Mulțumesc. Ce drăguț din partea ta. Dar nu te mai duce pe ea mai bine. Te rog frumos. Am atâta viață încât... Aviator. Aviator. Easy. Easy. După cum vedeți, am rank 16 pe Poco. Semi Poco Loco. Am făcut 76 de trofei. 76 de trofee? Hai că faci și 200, măcar. Brawl. Știi că Brawl Stars înseamnă staruri de ceartă? Ce? Brawl Stars se traduce staruri de ceartă. Aha.
starurile cum? Staruri de ceartă. Uite că-ți dau Nu știu ce a viață. fost aia, dar m-a speriat. E un gadget. Wow, am 20 de puncte ca viață. Aveam. Puncte. Ce liniște. Ce liniște e aici. Nu trebuia să dai așa ultima dată, dar ce contează? Vezi că o să... Nu mor, eu am atâta viață. Poco are viață. Doar sper să nu mă tragă. Atunci îl tragi și tu spre pe Ciordesc. N-am Ciordești. ciordit, dar îl omor pe ăsta măcar. Mulțumesc că apreciez.